Trecem mai departe. La Fecioare, dragii mei, Fecioare, la voi avem aici, se activează casa relațiilor personale, da? Relația cu partenerul de viață, cu asociații, cu prietenii, da? Vorbim despre o casă foarte, foarte personală, să spunem așa. Casa 1. Casa 1 în care se formează eclipsa are legătură cu tine. Cu tine ca persoană. Cât de mult te critici pe tine? În primul și în primul rând aș spune că treci printr-un proces de reconfigurare a identității tale. Să te întrebi cumva așa, cine ești tu în viața ta, în relație cu celălalt, da? În relație cu partenerul de viață, de exemplu. Și cum te proiectezi tu în exterior, adică cum te arăți tu. Pentru că ai calități foarte bune, da? În care tu ești o persoană așa, pe pozitiv, cum am descris Fecioara, ai calități foarte bune ești foarte practic, eficient, util și așa mai departe. Dar aici nu vorbim despre lumea materială, vorbim despre în legătură cu partenerul de viață. Poate ești o persoană care toată ziua stă în picioarele celuilalt, poate ești o persoană care toată ziua încearcă să-i facă pe plac, să-i satisfacă toate nevoile personale ale celuilalt, însă nevoile tale emoționale nu sunt satisfăcute. De-aia vorbim aici despre un soi de proces pe care unii dintre voi, da, vă reconfigurați un comportament sau ar trebui, pentru că trebuie să renunțați, da, să vă eliberați de această manie de asta să faci, să dai cu lingurița, mama răniților, nu știți ce înseamnă în tarot. Să dai cu lingurița partenerului de viață, ăla altul să nu miște un deget și tu să stai toată ziua, bună ziua, călare pe el, să-l întrebi, mai vrei să-ți cumpăr aia, mai vrei să-ți fac aia, mai vrei să-ți fac aia altă, da. E momentul să observi, să observi aceste lucruri la tine, în primul și în primul rând. Pentru că tu poate ești foarte exigent cu tine, nu-ți dai ție cât îi dai celălalt. Acum, vorbim când vorbim despre axa 1-7, da? Casa 1, casa 7, putem să vorbim uh, despre proiecție în același timp. Casa 1 este casa individualității noastre, în care, nu știu, unii dintre voi puteți să fiți, hai să zicem așa, vi se pune în evidență într-un fel sau altul că sunteți egoiști. Unii sunteți foarte călare pe celălalt, să-i împlinești dorințele celuilalt, însă alții dintre voi puteți să fiți invers, fiți egoiști, să fiți doar pentru voi, să nu vă intereseze dacă celălalt are niște nevoi care nu-i sunt împlinite și așa mai departe, din punct de vedere emoțional, da? Depinde, pentru fiecare dintre voi e diferit, pentru că, na, de-aia suntem diferiți. Însă, dacă nu suntem obiectivi și nu-l vedem pe celălalt, da, din fața noastră, pentru că de-aia sunt două case în oglindă, cum ar veni, dacă nu vedem aceste aspecte ale noastre, nu putem, bineînțeles, să ne schimbăm comportamentul. Da? Casa 1-7, după cum am zis, axa 1-7, după cum am zis, are de văzut și cu proiecția sau cu polarizarea. Ne polarizăm când într-o casă, când în cealaltă, când într-o energie, când în cealaltă energie. Ce vreau să spun asta? Că, după cum am zis, unii dintre voi simțiți nevoia sau sunteți voi așa, vă iese vouă din voi.
Iese din tine să faci tot pentru celălalt, să te sacrifici în exces, să fii extrem de empatic, de săritor, de... altul nici nu apucă să deschidă gura, că tu deja ești acolo să-ți spună ce are nevoie și așa mai departe. Să te martirizezi, poate muncești o grămadă și celălalt stă acasă cu degetul în gură și tu ești cel care aduce bani în casă și un soi de martirizare, atenție, da? Iar alții dintre voi, după cum am spus, nici măcar să nu-l vedeți pe celălalt și nevoile lui emoționale. Și să fii toată ziua taca-taca pe capul lui, îl critici indiferent dacă face sau nu face, indiferent dacă face lucruri greșite sau le face bine, tu tot îl critici, tot ești foarte controlator și așa mai departe. Deci aici vorbim despre o polarizare. Unii de foarte multe ori ne putem polariza. Da. Atenție! Soarele, împreună cu Saturn, se află în casa ta a 7-a, după cum am spus, și te invită ca în următoarele 6 luni de zile să înveți să te cunoști pe tine. Să te cunoști prin relația pe care o ai. De ce vorbim? Prin relația sau relațiile. Că vorbim despre o relație de iubire, că vorbim despre o relație de, știu și eu, de asociere, colaborare și așa mai departe. Nu contează. Cunoaște-te prin persoanele cu care colaborezi, cu care ești în contact. Ce-ți transmit aceste persoane? Pentru că aici putem să vorbim despre relații de dependență. Relații sunt de dependență, relațiile tale sunt fluide, relațiile tale sunt satisfăcătoare. Sunt relații de victimă-agresor, poate fi și asta, întrebați-vă. Da? Se pune lumina, se va evidenția ceva, nu? Cred că e corect spus. Se va arăta ce tip de relație ai. Cunoaște-te prin celălalt. Cam asta este procesul, îmi vine să zic, pe care ar trebui să-l faci în următoarea perioadă. Ce nevoi îți sunt satisfăcute sau ce nevoi satisfaci tu celuilalt. Deci aici vorbim despre, ok, e momentul să încep să văd și să înțeleg și să eliberez, să vindec. Reciprocitatea este foarte scoasă în evidență în casa 1, casa 7-a. Reciprocitatea în relațiile pe care le ai. E un foarte bun moment să munciți în echipă, în cazul în care vorbim aici despre reciprocitate, este vorba despre două persoane. Dacă suntem doi, tragem la aceeași căruță împreună. Nu unul face și unul stă, nu unul îi împlinește toate nevoile celuilalt și celălalt stă doar cu gura pe el. Deci aici vorbim despre priviți cu atenție care sunt, cunoaște-te prin celălalt, ce tip de partener ai. Este iubitor, empatic, nu știu, pentru că aici avem această adunătură de planete, da? Este sensibil, este iertător, îți trece cu vederea greșelile pe care le faci, este o persoană deschisă din punct de vedere emoțional, te susține la greu, e o persoană, nu știu, care te iubește, hai să numim necondiționat. Sau e o persoană care se plânge toată ziua că, vai, Doamne, este mai bine te cunoștea, că se simte ca o victimă în legătură, în relația cu tine, că tu nu-l lași să facă aia, că nu-l lași să facă cealaltă. Are cum se numește la de Salvator? Are mania să se creadă că este că se sacrifică pentru relația asta, are adicții persoana respectivă, fuge de realitate, pentru că aici toate aceste energii. Cum e persoana din oglinda ta? Cum e? Cunoaște-te prin celălalt. Are mai multe părți pozitive sau mai multe părți negative. Dă bir cu fugiții, nu-și asumă responsabilitatea relației voastre, trăiește într-o lume fantastică, idealizată, visează că ai vers pe pereți, e confuză, haotică această persoană. Te manipulează cu ceva, te minte.
Toate aceste lucruri se vor pune în evidență în momentul ca tu să începi să începi acel proces de individualizare, cum am zis, da? Pentru că e momentul să începi să te cunoști prin celălalt. Îndreaptă-ți privirea către ce îți transmite celălalt ca tu să poți să te cunoști pe tine. Da. Pentru că vorbim despre o axă a reciprocității. E un bun moment de a munci în echipă, de a comunica deschis, de a vă asculta reciproc și de a rezolva anumite probleme dintre voi. Tu și celălalt formați un parteneriat. Și chiar dacă aveți conflicte de opinii în același timp, trebuie să vă asumați fiecare partea voastră de responsabilitate și să vă cunoașteți rolul și poziția în viața celuilalt și să veniți fiecare cu procentajul corect în relație pentru a funcționa în armonie. Acum, aceste aspecte fluide care se dau între lună, soare și Uranus se află în casa ta a noua. Aici vorbim despre ce tip de schimbări din punct de vedere al mentalității, hai să spunem, a credințelor, da? Credințelor despre viață, despre relație, despre colaboratori și așa mai sau colaborări. Care este modul în care tu gândești în ceea ce privește relațiile sau relația ta actuală, da? În cazul în care ai o relație, pentru că aici vorbim despre această axă. Dacă n-ai o relație, gândește-te ce schimbări trebuie să faci la tine, ce-ți transmit cei cu care tu intri în contact în fiecare zi. Dacă nu ai o, pardon, dacă nu ai o relație, trebuie să vezi ce îți transmit ceilalți, pentru că îți vor pune o oglindă în față și îți vor spune, măi fecioară, tu nu ai o relație din cauza că ai mania asta de a te sacrifica pentru celălalt sau, nu știu, uite, de a sta ca și cum să fii mamă în loc să fii iubită sau... Mă înțelegi ce vreau să zic, da? Deci aici vorba despre e momentul să încep să văd ori că sunt foarte taca-taca critic toate persoanele cu care mi se face cunoștință, de exemplu, da? Aici eu am nevoie să-mi schimb o mentalitate aici, în legătură cu iubirea, dacă vreți, sau cu căsnicia, sau cu contractul care semnez acolo între noi, da? Nu pot să rămân. Trebuie să mă cunosc cu adevărat cine sunt și cine vreau să fiu, pentru că nodul nord te duce către a fi cine începe procesul de eliberare pentru a ajunge să fii nu cine trebuie să fii, ci cine ești îndrumat să fii, da? Pentru că aici vorbim, e ok să fii empatic, atenție, nu ne ducem pe cărări, pentru că dacă noi cădem, trebuie să ne vedem un pic. Această axă 1-7 e vorba despre oglindă, domne oglindă, eu am o oglindă aici, eu sunt ăsta și celelalte persoane din viața mea, că e partenerul de viață, că e oricine altcineva cu care eu am o relație zilnică, de exemplu, mă întâlnesc aproape zilnic cu persoana asta. Eu mă văd aici oglindă, da? Mă văd, îmi transmite multe lucruri despre mine această persoană. De ce nu vreau să văd anumite aspecte de ale mele pe care eu le pot modifica la mine în următoarele 6 luni de zile? Pentru că dacă eu în zona pești aici, mentalitatea mea în care eu trebuie să fac niște schimbări, da, așa, cumva, am o mentalitate că pentru relație trebuie să faci orice sau pentru partenerul de viață trebuie să faci orice sau partenerul de viață trebuie să facă orice pentru tine. Care este iluzia, povestea, fantezia pe care ți-o spui? Dacă nu simt, nu mă deschid.
Pentru că aici e zona simțirii, da? Peștii. Zona peștilor pe harta noastră natală este zona în care sunt cei mai vulnerabili, da? Dacă nu simt, dacă eu nu intuiesc, nu stau de vorbă cu nimeni. Dacă ești singur aici, schimbă-ți aceste filozofii din capul tău, da? Cam asta este ceea ce pot să spun. Bun, așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da? Din viața mea, și nu vreau, sau nu pot în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost. Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da? Întrebarea 3. Ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem. Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate trei. Relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia, relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez? Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii? Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? După cum am zis, acea cauză și efect. Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi, au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de ore, am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile, dacă le aveți. Ciao!